Salutare dragilor, astăzi mă aflu la Brebu, unde testăm Benelli TRK 502X. Aceasta este o motocicletă italiană, oarecum să zicem. Este proiectată în Italia, însă produsă mai mult în China, motorul este chinezesc și cumva acțiunile majoritare ale companiei sunt deținute de către un grup chinezesc. Deci putem să-i spunem mai mult o motocicletă chinezească, dar cu suflet italian. Bun, am această motocicletă de la cei de la Eastbike, de aici din Brebu, /Câmpina, magazinul se numește Eastbike Câmpina și vreau să le mulțumesc cu această ocazie că mi-au dat motocicleta la test. Am vrut de mult timp să testez motocicleta asta deoarece este foarte interesantă și din punctul meu de vedere este concurentul principal pentru Honda CB500X. Bun, motocicleta practic este o motocicletă de adventure, cumva mai mult touring decât adventure, deoarece cursa suspensiei este undeva la vreo 14,5 cm. Nu este o cursă foarte mare care să-ți permită să ieși pe drumuri de off-road mai accidentate, însă un lucru care compensează sunt roțile care sunt roți cu spițe. Roata pe față este de 19 inch, roata pe spate este de 17 inch. Vine cu niște cauciucuri interesante, Metzeler Tourens, destul de bunicele, nu sunt niște cauciucuri rele. Poți ieși un pic cu ele în afara drumului, însă sunt orientate un pic mai mult către drum decât către off-road. Motocicleta este pusă în mișcare de un motor de 500 de cm, după cum îi spune și numele. Acest motor produce undeva la 48 de cai putere și un cuplu de 45 de Nm pe la vreo 5000 de rotații pe minut. Acestea sunt cifre destul de decente, însă, datorită faptului că această motocicletă este totuși un pic cam grea, are peste 220 de kg, puterea care am menționat-o adineaura s-ar putea să se simtă un pic cam puțin tică, mai ales dacă vrei să cari mai multe bagaje cu tine și mai vrei să ieși un pasager. Atunci deja lucrurile încep să se complice un pic. Însă, lucruri pozitive la această motocicletă sunt faptul că vine cu aceste crash bar-uri standard, vine cu un cric central care și el este standard, vine cu handguard-uri de metal standard. Toate lucrurile astea sunt destul de costisitoare dacă ar trebui să le cumperi separat, însă cei de la Benelli ți le oferă în prețul motocicletei, care preț este pe undeva pe la 6.000 și ceva de euro. Destul de ieftin, ținând cont de ceea ce oferă motocicleta. Din punct de vedere ergonomic, motocicleta este destul de mare, iar problema ei principală este faptul că toată greutatea este mai mult în partea de sus. Ceea ce înseamnă că este destul de greu de manevrat, mai ales dacă ești mai mic de înălțime sau nu ai niște picioare foarte solide care să-ți permită să ții greutatea motocicletei. Eu am 1,85 m, iar ca să pun piciorul jos, de obicei ajung așa, pe vârfuri, dacă vreau să pun ambele picioare, iar ca să pot să țin totuși motocicleta corespunzător, trebuie să las un picior pe scăriță, să-mi scot fundul în afară, iar celălalt picior să-l pun cumva jos, ca să pot să pun toată talpa. Cumva ca la motocicletele de cross. Greutatea se simte destul de repede, cum încep să o înclini un pic în stânga sau în dreapta, imediat simți foarte multă greutate pe piciorul de sprijin. Așa că dacă nu ai niște picioare mai puternice, o să-ți fie mai greu să ții motocicleta. Însă, eu nu mă vait, sunt destul de mare, sunt masiv și pot să ții motocicleta destul de ușor. Din păcate, restul clipului o să-l continui din birou, pentru că camera pe care o aveam nu a filmat aproape nimic, nu a salvat aproape nimic din ceea ce am filmat. După cum știți, eu folosesc un DJI Osmo Action, îl folosesc de un an și ceva de zile deja, fără nicio problemă până acum. Camera asta eu o folosesc pentru a vă arăta din perspectiva mea cum arată testul. De obicei o am montată aici, în față, pe cască. Când am plecat în test, am pornit camera, m-am uitat, are ecranul ăsta în față aici, am văzut că a apărut beculețul roșu, timpul a început să meargă, totul era ok. Am mers, am testat, am filmat vreo 3 ore și jumătate, cred, aproximativ cu camera asta. Apoi m-am întors la Eastbike, le-am lăsat motocicleta, totul părea în regulă, m-am uitat un pic în meniu pe camera, apăreau niște filmări acolo. Mai zic, totul e ok, suntem bine, știi? M-am întors acasă, am descărcat filmările și, ce să, șoc și groază, nu erau decât primele 2 minute de filmare, care vi le-am și arătat deja. N-am ce să mai fac acum, n-am ce să mai schimb acum, dar am vrut să menționez chestia asta, am vrut să povestesc, pentru că, asta este realitatea. Nu am foarte multe echipamente, am doar 2 camere cu care filmez, camera asta și cea cu care filmez acum. De că, eu trebuie să mă chinui singur să fac ceea ce fac și momentan o să mai filmez cu camera asta un pic, dar mă gândesc foarte serios să mi-achiziționez o altă cameră, să am 2 camere mereu de fiecare dată când filmez ceva, ca atunci în cazul în care una din ele nu merge, poate cealaltă
reușește să filmeze în continuare. Da? Asta este cumva promisiunea mea către voi și către toți cei care or să mai îmi dea chestii să le testez. Promit că o să mai îmi achiziționez ceva echipament. Bun, și cam astea fiind spuse, dragilor, îmi pare rău pentru clipul ăsta care nu e foarte reușit, dar totuși am vrut să-l postez așa cum e. Am vrut să vă spun părerea mea despre motocicletă. Motocicleta în sine, mie mi-a plăcut destul de mult, adică am apucat să mă plimb foarte mult cu ea. Motocicleta se așează foarte bine pe viraje. Îmi place enorm de mult cum se așează pe viraje, pentru că îți dă foarte multă încredere. Două lucruri nu mi-au plăcut la motocicletă. Șaua este un pic cam înaltă, da? Eu am 1,85 m și atingeam un pic mai greu jos și trebuie cumva să îți schimbi stilul de a conduce. Trebuie să mergi cumva cam cum mergi cu motocicletele de cross, de pădure, da? Adică scoți așa fundul un pic în afară și pui unul din picioare jos și celălalt îl ții pe scăriță. Nu e complicat, dar ți-au un pic să te ajustezi la chestia asta dacă n-ai mai făcut-o până acum. Și o altă chestie este faptul că nu poți să o apleci foarte mult când vrei să o întorci, când vrei să o manevrezi. La viteze mici nu poți să o apleci foarte mult pentru că este foarte grea. Are 230 de kg aproximativ și se simte foarte repede greutatea asta pentru că majoritatea greutății este în partea de sus. Cum zic jurnaliștii care vorbesc în engleză, este top heavy, da? Adică grea în partea de sus. Și chestia asta se resimte foarte repede în momentul în care începi să o apleci într-o parte sau în alta. Este o motocicletă de buget, da? Costă 6.000 ceva de euro nouă. Este o motocicletă de touring. Din punctul meu de vedere este o motocicletă de touring. Ai o poziție dreaptă, te apără destul de bine de vânt, chiar foarte bine aș putea să zic. Își face destul de bine treaba și parbrizul respectiv, chiar și pentru înălțimea mea de 1,85 m. Există și ceva vibrații de la motorul acela, undeva pe la vreo 5.000 de rotații pe minut. După ce treci, încep să dispară, să resimt cam peste tot vibrațiile, adică le resimți și în scărițe, și sub șa, și în ghidon, deci să resimți vibrațiile, nu ai cum să nu le simți. Ce aș putea să mai zic este faptul că inițial am crezut că este un pic submotorizată, dat fiind că are doar 48 de cai și 45 de Nm pe o greutate de 230 de kg. Însă, odată ce mergi cu ea pe stradă, să știi că nu te dezamăgește, trage destul de ok. Poți să pui și bagaje și să mergi liniștit cu ea pe autostradă, poți să mergi la drum întins fără nicio grijă. S-ar putea să mai apară probleme dacă vrei pe lângă bagaje să mai iei și un pasager. Atunci, într-adevăr, s-ar putea să simți nevoia de mai multă putere, dar în rest, dacă mergi singur și cu bagaje, n-ai nicio problemă, puterea este suficientă, poți să faci depășiri, poți să mergi lejer la 130-140 drum întins, n-ai nicio problemă, poți să mergi chiar și mai tare, dar merge, motocicleta merge destul de ok, n-am ce să-i reproșez, are ABS. O altă chestie care mi-a plăcut foarte mult este faptul că vine cu crash bar, vine cu cric central, vine cu handguard-uri de metal, care sunt destul de utile. Ce zic, vine cu destul de multe opționale incluse. La banii ăștia de 6.000 și ceva de euro, eu zic că e ok, e o motocicletă bună. Deci, practic, dacă vrei o motocicletă de touring nouă și nu ai foarte mulți bani, poate să fie o opțiune pentru tine. Clar merită să mergi, să încerci motocicleta asta pentru că e o motocicletă bună, da? Deci, o recomand măcar să o luați la test drive să vedeți cum e. Pentru asta, bineînțeles, vă invit să mergeți la East Bike, la Câmpina. Bine, magazinul este de fapt în Brebu, dar se numește East Bike Câmpina. Oamenii de acolo sunt foarte tari, foarte deschiși și sincer, după experiențele din ultimele săptămâni cu ei, cred că a devenit unul din magazinele mele preferate de moto, deci chiar vă recomand cu căldură să mergeți acolo. Au foarte multe motociclete pe stoc care puteți să le vedeți, să vă urcați pe ele, să vedeți cum se simt motocicletele respective. Au foarte multe echipamente și tot felul de accesorii foarte interesante. Au și ceva service acolo pentru mentenanță și chestii de-astea mai uzuale. Este un magazin foarte bun, mai ales pentru zona asta gen Câmpina Ploiești și în general cam tot județul Prahova, pentru că lipsea ceva de genul. Lipsea un magazin serios și niște oameni care pot să ai încredere. Așa că dacă sunteți din zonă și vedeți clipul ăsta, de ce nu trageți o fugă până acolo să vedeți un pic cam despre ce este vorba. Mie mi se pare super tare și foarte, foarte ok, adică oamenii sunt super deschiși, frate, și poți să discuți o groază de chestii cu ei, foarte pasionați de ceea ce fac. Mie mi-a lăsat o impresie foarte bună, de obicei nu recomand magazine sau
chestii de genul ăsta. Sunt convins că dacă și acum le scriu, cu siguranță mi-ar da oricând motocicleta să mă duc să mai filmez cu ea, dar eu personal n-am vrut să fac chestia asta pentru că efectiv mi-a fost așa rușine să abuzez de bunătatea lor. Și cam asta este. O să mai cumpăr echipamente, o să încerc să mai cumpăr o cameră pentru a nu mai trece prin situația asta și în cazul în care din nou drăcia asta se hotărăște să nu mai filmeze, măcar să am cealaltă cameră care să filmeze în continuare și pot să fac un voice-over sau chestii de genul. Consider că chestia asta e șutul în fund care mă împinge înainte, să zic așa, și următoarele clipuri vor fi și mai interesante. Vă promit chestia asta. Sper că totuși v-ați bucurat de clipul de astăzi, sper că v-a plăcut și până data viitoare să-i dați tare, să ne auzim cu bine.